Salut și bine ai venit la Banii în Mișcare, emisiunea de înțelepciune financiară cu sfaturi pentru oameni și business-uri inteligente. Continuăm să vorbim despre sistemul fiscal din România și în cele ce urmează analizăm impozitarea veniturilor din investițiile financiare, drepturile de proprietate intelectuală și sponsorizări. Veniturile din valorificarea sub orice formă a drepturilor de proprietate intelectuală provin din drepturi de autor și drepturi conexe, ale dreptului de autor, inclusiv din crearea unor lucrări de artă monumentală, brevete de invenție, desene, modele și diferite mărci. Ca regulă generală, impozitul pe venit se calculează prin aplicarea cotei de 10% asupra venitului net din drepturile de proprietate intelectuală și se reține la sursă de către plătitorii de venit. Venitul net se determină prin deducerea din venitul brut anual a tuturor cheltuielilor deductibile prin cota forfetară de 40% din venitul brut. Codul fiscal prevede și excepții de la această regulă de calcul a impozitului pe venit. În primul rând, plătitorii de venituri nu au obligația reținerii la sursă și plății impozitului dacă efectuează plăți către persoane fizice care dețin aceste drepturi. De asemenea, nu se aplică cota forfetară de 40% în cazul exploatării de către moștenitori a drepturilor de proprietate intelectuală. Suplimentar, dacă cheltuielile reale pentru generarea veniturilor din proprietate intelectuală sunt mai mari decât 40% din veniturile estimate, contribuabilii pot opta pentru determinarea venitului net în sistem real. Astfel, poți funcționa ca activitate independentă de tip PFA sau PFI și plătești impozit 10% la o bază impozabilă netă mai mică, determinată ca diferență dintre veniturile și cheltuielile deductibile reale. Pentru veniturile din proprietate intelectuală, contribuabilii datorează contribuția de asigurări sociale, adică CAS, și contribuția de asigurări sociale de sănătate, adică CASS. Cu toate acestea, este important de menționat că persoana fizică nu va datora CAS dacă realizează deja venituri din salarii și asimilate salariilor. Haideți să vorbim și despre impozitarea veniturilor din investiții, precum câștigul de capital, dividende sau dobânzi. O să vedem că, în general, câștigurile din investițiile financiare au taxe mai mici și mai multe beneficii fiscale comparativ cu investițiile imobiliare. În primul rând, dividendele sunt distribuite și impozitate în România la o cotă de 5%, cea mai mică rată de taxare din Uniunea Europeană, unde media este de 23,5%. Dacă ne uităm la țări din Uniunea Europeană, precum Franța, Marea Britanie sau Danemarca, vom vedea că avem impozite pe dividend chiar mai mari decât 30%. Mai aproape de noi avem Ungaria și Cehia, care plătesc 15%, și Polonia cu un impozit de 19% din dividendele plătite. Impozitul aplicat câștigului de capital este de 10% plus CASS, dacă persoana realizează venituri anuale cumulate peste plafonul de 12 salarii minime brute pe economie. Câștigul de capital este taxat în medie în Uniunea Europeană cu 19,9%, dar majoritatea țărilor aplică taxe mai mici pe măsură ce perioada deținerii investiției este mai lungă. Iată patru avantaje fiscale importante ale investițiilor financiare în dauna celor imobiliare. În primul rând, câștigul net anual impozabil din transferul titlurilor de valoare se determină de contribuabil ca diferență dintre câștigul net anual și pierderile raportate în 7 ani consecutivi. În schimb, taxele notariale și impozitul către stat aplicate la vânzarea unui imobil sunt aceleași indiferent de fluctuația prețului imobilului respectiv. Deci, indiferent dacă câștigi sau pierzi din imobiliare, plătești taxe la transfer, indiferent de câștigul realizat. În al doilea rând, la transferul titlurilor de valoare, fie că vorbim despre acțiuni sau obligațiuni, plătești impozit de 10% doar pe câștigul înregistrat. Spre deosebire de aceasta, la investițiile în imobiliare plătești impozit la toată valoarea locuinței, atât în perioada deținerii, cât și la momentul vânzării. În al treilea rând, nu se impozitează veniturile realizate din deținerea transferului sau dobânzile generate de obligațiuni de stat pentru finanțarea datoriei publice. În schimb, în imobiliare, totul este taxat, atât în perioada deținerii, cât și la momentul transferului. Nu în ultimul rând,
Transferul de titlul de valoare sau aur financiar la momentul dobândirii acestora cu titlul de moștenire, ordonație, nu se impozitează. Practic, la transferul de imobiliare prin donație sau succesiune, se impozitează și avem costuri destul de mari. Spre exemplu, atunci când vinzi sau donezi un imobil la prețul de 100.000 de euro pe persoană fizică, plătești onorariu notarial, taxa de înregistrare și intabulare la NCPI și impozit către stat, în valoare de aproximativ 1,5% din valoarea totală a tranzacției, așa cum arată calculele defalcate în acest exemplu. De asemenea, când imobilul este transferat prin succesiune către moștenitori, se plătesc taxe și impozite de aproximativ 0,7% din valoarea tranzacției, dacă succesiunea are loc în mai puțin de 2 ani de la momentul decesului. Aceste taxe pot fi chiar de 2 ori mai mari, aproape de 1,6% din tranzacție, dacă succesiunea are loc după 2 ani de la deces, deoarece se datorează suplimentar și impozit către stat. Cam acestea au fost cele mai importante taxe din codul fiscal pe care trebuie să le ai în vedere în finanțele personale, judecând după cele mai importante și dese categorii de venituri. Săptămâna viitoare vorbim despre impozitarea companiilor, dividende, TVA și, sunt convins că va fi atractiv, mecanisme de optimizare fiscală legală, adică cum să plătești taxe mai mici, dar într-un mod legal. Până atunci, nu uita, banii sunt întotdeauna în mișcare, așa că fii înțelept și fă-i să lucreze pentru tine, afacerea și familia ta.